Bonjour! Bine ai venit sau bine te-am regăsit! Astăzi vei învăța adjectivul interogativ în franceză. Adjectivul interogativ are 4 forme. Quel, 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 quel. Toate cele 4 forme se pronunță la fel, dar se scriu diferit. Quel, masculin singular. Quel, feminin singular, adăugăm un L și un E. Quel, masculin plural, adăugăm un S. Quel, feminin plural, adăugăm L, E, S. Adjectivul interogativ poate fi tradus prin ce sau care. Primul caz, adjectivul interogativ quel este urmat de verbul être și de substantivul la care se referă și cu care se acordă în gen și număr. Să luăm un prim exemplu. Quel est l'endroit préféré? Quel est l'endroit préféré? Care este locul preferat? După quel observăm verbul être, iar substantivul endroit este masculin singular. De aceea folosim prima formă, quel. Un alt exemplu, quel est votre métier? Quel est votre métier? Care este meseria dumneavoastră? După quel avem verbul être și métier este substantiv de genul masculin număr singular. De aceea folosim prima formă quel. Un alt exemplu, quelle est la différence? Quelle est la différence? Care este diferența? Întrucât la différence este substantiv de genul feminin număr singular, vom folosi a doua formă, quelle, adică dublăm L-ul și adăugăm un E. Un alt exemplu, quelle est la date limite? Quelle est la date limite? Care este data limită? La date feminin singular avem a doua formă, quel, cu 2 de L și E. Un alt exemplu, quels sont les livres préférés? Quels sont les livres préférés? Les livres, masculin plural, folosim a treia formă, quel, adăugăm un S pentru plural. Care sunt cărțile preferate? Un alt exemplu, quels sont tes désirs? Quels sont tes désirs? Care sunt dorințele tale? Le désir, dorință, în franceză este de genul masculin. De aceea folosim quel, adăugăm un S. Următorul exemplu, quelles sont les différences? Quelles sont les différences? Care sunt diferențele? La différence, diferența este feminin. De aceea, în acest caz, avem feminin plural, dublăm L-ul și adăugăm un E și un S. Quelles sont les solutions? Quelles sont les solutions? Care sunt soluțiile? La solution, feminin, aici avem feminin plural, adăugăm L, E, S. Al doilea caz, quel, urmat de substantiv, apoi verb și subiect. Quel livre achètes-tu? Quel livre achètes-tu? Livre, masculin singular, așadar vom avea quel. Ce carte cumperi? Al doilea exemplu, quel métier préfères-tu? Quel métier préfères-tu? Métier masculin singular, vom avea quel.
Ce meserie preferi? Un alt exemplu. Quelle différence voyez-vous? Quelle différence voyez-vous? Différence feminin singular, așadar vom avea quel, dublăm l și adăugăm e. Ce diferență vedeți? Următorul exemplu. Quelle saison préférez-vous? Quelle saison préférez-vous? Ce anotimp preferați? Saison este de genul feminin, avem singular aici, așadar vom avea și de această dată quel cu 2 de l și e. Un alt exemplu. Quel moyen de transport vas-tu utiliser? Moyen masculin plural, așadar vom avea quel, adăugăm un s. Ce mijloace de transport vei folosi? Următorul exemplu. Quel livre vas-tu lire cette année? Quel livre vas-tu lire cette année? Livre, masculin plural, așadar vom avea quel, la care adăugăm un s. Ce cărți vei citi în acest an? Un alt exemplu. Quelle chaussure voudrais-tu essayer? Quelle chaussure voudrais-tu essayer? Chaussure feminin plural, vom avea quel cu dublu l, e și s. Ce pantofi ai vrea să încerci să probezi? Quelle couleur préférez-vous? Quelle couleur préférez-vous? Ce culori preferați? Couleur feminin plural, așadar vom avea quel cu 2 de l, e și s. După cum ați văzut în toate exemplele, avem inversiune, predicat, subiect atunci când punem întrebarea. Există și varianta cu escă, iar în acest caz nu vom mai avea inversiunea predicat-subiect. Să luăm un exemplu. Quelle couleur préférez-vous? Prefere verbul vous, subiectul, și le legăm prin cratimă. În al doilea caz, quelle couleur est-ce que vous préférez? În acest caz nu se mai face inversiunea. După est-ce que avem subiectul și apoi verbul. Un alt exemplu, quel livre achètes-tu? Inversiune, achètes-tu? Sau punem întrebarea cu est-ce que, quel livre est-ce que tu achètes? Tu pe primul loc, achètes pe al doilea loc. O altă mențiune, adjectivul interogativ poate fi precedat și de prepoziții. Putem spune à quelle heure avez-vous commencé? La ce oră ați început? Observați că în fața lui quel avem prepoziția a. Sau dans quelle ville se trouve la Tour Eiffel? Dans quelle ville se trouve la Tour Eiffel? Prepoziția dans, în care oraș se găsește turnul Eiffel. Și acum e rândul vostru. Et ta chanson préférée? Care este cântecul tău preferat? Quel, foarte bine. Quelle est ta chanson préférée? Et ton film préféré? Care este filmul tău preferat? Quel. Foarte bine. Quel est ton film préféré? Înlocuiți acum cu
cu cele 4 forme. Prima propoziție. En saison sommes-nous. Quel, cu 2 de L și E, foarte bine. În ce anotimp suntem noi? Anotimp în franceză este de genul feminin. De aceea avem 2 de L și E. Este la saison. A doua propoziție. Langue étrangère est-ce que tu parles? Ce limbi străine vorbești? Quel, cu 2 de L, E și S, foarte bine, întrucât aici avem feminin plural, les langues étrangères. Următorul exemplu, est ton gâteau préféré? Quel, simplu, quel est ton gâteau préféré? Întrucât gâteau, prăjitură, în franceză este masculin, este le gâteau. Care este prăjitura ta preferată? Și ultimul, sont vos films préférés? Quel, foarte bine. Adăugăm un S, întrucât film este masculin plural. Care sunt filmele voastre preferate? Vă aștept cu drag și la următoarele lecții. A bientôt! Pe curând!